Salutare! Ce faceți, fraților? După cum vedeți, am trecut în Arena 3. Arena 2, mă scuzați. Avem un Golden Chest, am câștigat mai înainte. Nu tare mult. Pierdut din gemuri. Cred că voi să dați stați level. Patru bun. Nu le trudunez. Nimic. Rareș. Nu cunosc. Ok. Să-mi pierdem timpul. Facem un battle. Voi face... Alelelele. Frățică tipul cu cine. M-am pus cu cine nu trebuie, dar... Da, cum cu asta. Asta afară. E foarte urât. Îmi place. Ok. Mai încet cu bușelul. Eu mai am și un prieten, Alexandru Kenrod. Alex Kenrod, uite cu YouTube și el, puteți să vă abonați la el. Dar vă abonați și la mine. Ne-am promit la colegi astăzi că voi filma iarăși. Am câștigat chiar primul battle. Yes, prima oară nu l-am câștigat. Când am filmat prima oară, iar golden, yes, golden! Și nu mai am loc. Nu-i nimic, mai facem trofee. Imediat, dacă mă câștigăm două battle-uri, vom trece în Arena 3. Bun, fraților. Până asta aici, vezi tu. Am luat pe Baby Dragon-ul ăla în partea aia. El mi-a dat mie, eu l-am. Al voi, cred că îl voi câștiga și eu. Și mă voi uita ce voi putea câștiga. Uite, n-ai de uite. Bun, mi-o bătaie toată asta. Lăsați că-i dau așa. Da, nu-i nimic, că sunt așa. Îl bătem acum. Ce ziceți? Câștigăm și următoarea? Câștigăm și data asta? Da, nu câștigăm, nu se știe. Așa, acum punem mai acolo. Punem pe mini P.E.K.K.A. Ai, P.E.K.K.A. Mor. Bun, chiar foarte bun. Chiar foarte bun. Și nu-ți duc la... Nu-i nimic, îl rezolv. Pac. Dau aici pe partea asta. L-am bătut, am câștigat și al doilea battle, fraților, ați văzut cât avea el și cât aveam noi. Tot am câștigat. Încă așa vreau câteva trofee. Trecem în Arena 3. Bun, așa stați putem să verific. Am pus câștigă rară. Banana și ia, ce dată putem să câștigăm. Nu? Tu, văd. Ok, mai rămas mai epice. A trecut în turul meu.
Acum voi facem un două battle. Dacă nu trecem, voi juca singur la a treilea episod. Nu voi posta chiar zilnic. Asta îmi schimb și numele. Adevăr, fac o să vadă de Witch. Să nu mă interesează, nu mă interesează. Giant Skeleton are, mi-au bătaie, ultimul battle, ultimul battle. Nu, dar mi-au, dacă mi-au bătaie, mi-au ultimul battle. Că închid filmarea, dar ultimul battle. Nice, merge, boss, merge, da să câștigăm. Nu, murim, da. Da. Păi da, boss, cum putem să câștigăm noi fiecare dată? O să verific cât fame trebuie.